Așa, salutare lume, cum v-am spus. O să pun episodul 2 în curând cu tag. Aceasta este misiunea a doua care o să o fac. Ce chestia asta roșie? Trebuie speed-ul. Da, e speed. What the fuck, ce m-am speriat. Ce fac? Să nu spui iarăși aici. Unde tu? Așa. Ai, frate, serios, da. Nu mă mai grăbesc. Să fiu atent. Am copii de 3 ani. Așa, da. Hai, grăbește-te. E dau un mâie în gură. Nu vrei? Hai, fac așa. Wow, misiunea a treia. Cum am putut să ajung la misiunea a treia atât de bun? Atât de bun, măs. Știam că-s bun, dar nu chiar atât de bun. Ui! Pe unde trebuie să mă duc? Nu. Ai, frate, serios. Ui! Și acum? Așa. Trec așa. Serios. Un așa. Și un așa. Vedeți că așa se face. Fac 3 misiuni. Sau văd eu. Cred că așa. Hai mai ui! Roșu. Cred că așa. Serios. Atât de prost ești, Robert. De ce? Hai, frate, serios, chiar îți prost acum. Ce dracu am? Da, trebuie să merg. N-am pus verdeață multă. Ca un penis mare. Așa. Mi-a venit o idee. Ei, frate. Jocul ăsta nu se poate mai tare să fie. Cu penis am făcut penisar. Nu mai fac penisuri. Fetele fac asta. Lol, am pus la nimereală și gata. Ui! Așa, penis. Ce mișto m-am dus. Nu-i așa? Și ce-i? Hai să te ies eu.
Vai de aici proces. Nu vine să cred. Hai, mergi mai repede. Oh! Mai repede. Dă-te! Așa. Da, fii atent, feedback. Ce bună sunt! Mai amursăm. Ui! Ce aproape era. Acolo? Bine. What the fuck? Ok, nu-i atât, da, și mă dă înapoi? Ce cruzime! Nu stai bine aici. Aici. Așa, acolo. Așa, hai la treabă! Nu! Aaaa, serios! Să mă omor. Dar nu vreau să mă omor. Mai repede. Așa, hai bine. Hai, frate. Nu mai dat. Nu ne place. Să-mi bat piciorul în jocul ăsta, că mă enervează rău de tot. Dar... Și cu pân, cred că poate. Nu știu. Aici, treabă cu ce știu. Vai, dar ce bun, ce bun seara asta. Mă pipie gard. Deci, habana. Mă suce perez, doamne, Spider-Man! Da, până aici a fost. O să continui în curând, o să fac